Vă urăm bun venit și din partea Fujitsu la acest eveniment de lansare al Smart Alliance. O să încep prin a spune câteva cuvinte și a evidenția faptul că Fujitsu este singura companie non-americană din topul celor 5 mari venduri de soluții integrate și servicii IT. Lucrul ăsta cumva aduce o cultură diferită, face ca munca noastră să fie puțin diferită față de munca, să spunem, companiilor americane, poate cu mai puțin marketing, poate cu o înclinare mai adâncă spre calitate, spre practic. Din acest motiv, chiar mă gândeam mai devreme, făceam o paralelă cu discuția inițială făcută de Gabi și colegii din clusterul Smart Alliance. Practic și Fujitsu este tot un cluster. Este un lucru pe care l-am realizat acum, astăzi. Numai că, spre deosebire de ei, aici este și un acționariat comun. Și asta era o întrebare pe care vreau să le pun. Dacă cumva au evaluat vreodată posibilitatea de a avea un acționariat comun sau un procent comun de acțiuni în cadrul acestor 20 de companii. În Fujitsu, de exemplu, există companii care fac baterii, fac aer condiționat, fac semiconductoare, fac plăci de bază pentru diferite calculatoare, diferite mainframe-uri, componente pentru alți vendori. În momentul de față, Fujitsu are un anumit segment care se numește Fujitsu Technology Solutions. Ăsta este segmentul care tratează cumva partea de integrare IT și de servicii în domeniul IT. Despre ce vreau să vă vorbesc astăzi, poate ceva similar cu ce a vorbit Dan Bogdan înainte. Este un curent în piață ca toate companiile să aibă o abordare convergentă sau, dacă doriți, integrată sau, să-i spunem direct, o platformă cloud. Sau înainte se spunea, aceasta este o soluție completă. Deci este vorba practic de soluții integrate, de sisteme care compun atât nuclee de procesare, atât noduri de procesare, cât și sisteme de stocare, cât și partea de networking, dar și elemente software, care pot fi chiar de la alți vendori, astfel încât produsul final să fie o soluție integrată care se vinde ca un singur produs, tot suportul este de la un singur furnizor, prețul vine de la un singur furnizor, mentenanța vine de la un singur furnizor și așa mai departe. Practic, vendorii se orientează tot mai mult prin a aduce sub aceeași pălărie, sunt în același rac, să spunem, sau în aceeași infrastructură, toate componentele pe care înainte integratorii de soluții le luau bucată cu bucată, le asamblau, le integrau ei și făceau din acelea un sistem integrat. Și de ce se întâmplă lucrul ăsta? Este, să spunem, foarte simplu. Nu știu dacă bate ăsta, nu bate. Din punct de vedere hardware, o companie care dorește să-și creeze o infrastructură integrată trebuie să treacă prin mai mulți pași. Trebuie să compare, să selecteze diferite soluții, diferite servere. O să aibă probabil RFP-uri în alegerea unui anumit model de server de la un anumit producător. După care o să treacă probabil la sistemul de stocare, după care la partea de networking și așa mai departe. Toată treaba asta necesită mult timp, necesită investiții, necesită o echipă care să facă lucrul ăsta, necesită, să spunem, un blocaj sau o prelungire a unor operațiuni care în mod normal ar putea fi făcute sau cumpărate dinainte într-o soluție integrată. Ca să aducem cumva în linie toate lucrurile acestea, o să mai sar peste niște slide-uri și o să vă spun că toți vendorii cumva au ajuns la această concluzie. Unii vendori numesc lucrul ăsta converged infrastructure, alții îl numesc unified infrastructure. Oracle, dacă nu mă înșel, chiar a zis colegul dinainte care a vorbit aici și am impresia că se numește Engineered Systems. Deci toată lumea cumva se orientează spre acest tip de sistem. Este un sistem, să-i spunem, de tip cloud.
în care toate componentele sunt în același loc, iar cineva cu o aplicație, fie că este la birou, fie că este în deplasare, fie că e de pe telefonul mobil sau de pe notebook sau de pe o stație de lucru, poate accesa respectiva aplicație din acest nucleu de infrastructură pe care rulează baza de date și aplicația specifică. Există, evident, multe beneficii în abordarea acestor infrastructuri. Au tot fost menționate în decursul zilei. Pot să le mai menționez și eu încă o dată. Simplitate, da? Deci nu mai este necesar să trecem prin tot acest proces de recrutare și de alegere de tehnologii și de integrare a lor. Timpul, pentru că timpul înseamnă bani. Risc mai puțin, pentru că toate componentele sunt testate împreună, sunt asamblate împreună. Eficiența și ceea ce este cel mai important este focusul pe business. Compania respectivă care face acea achiziție se poate focusa pe segmentul ei de business. Deci dacă este un, să spunem, un supermarket, se va focusa pe vânzarea de produse în supermarket. Nu va investi foarte mult în dezvoltarea unei echipe și mărirea unei echipe cu scopul de a integra sisteme pentru propriul business. Lăsați-ne pe noi să facem chestia asta, să integrăm sistemele pentru dumneavoastră. O să mai sar așa peste niște slide-uri, pentru că știu că suntem în întârziere. Ce aș vrea să punctez este faptul că Fujitsu are în ofertă diferite soluții integrate pentru diferite scopuri. Și în sensul ăsta vreau să punctez câteva. Sunt aici puse 8, dar cred că am selectat prea multe. Sunt câteva care sunt foarte populare. Unul dintre ele este cel pentru virtualizare. Există în portofoliul Fujitsu un sistem integrat pentru virtualizarea serverelor. Asta este un sistem care poate veni predimensionat, preconfigurat pentru 25 de mașini virtuale, 50 de mașini virtuale, 100 de mașini virtuale și așa mai departe. Este un element, să spunem, foarte simplu de alege pentru un client sau pentru un reseller sau un integrator care nu dorește să depună foarte multă muncă în integrarea soluției, să aleagă pachetul de 100 de mașini virtuale, să spunem, sau de 25 de mașini virtuale. În spatele acestui pachet toate lucrurile sunt documentate, sunt testate, instalate, sunt configurate, rack-ul se livrează în locația respectivă, se introduce în priză și e up and go. Lucrurile pot porni. O altă soluție integrată foarte vândută, să spunem așa, în Fujitsu, din păcate nu și în România, pentru că în România zona asta de mediu SAP, din câte am văzut, este destul de mică, iar companiile mari care rulează SAP au deja din afară, sunt de fapt branch-urile unor companii mai mari de afară. Există un appliance pentru SAP și un software care se numește FlexFrame, dezvoltat de Fujitsu. Este o chestiune foarte simplă de imaginat așa ca și concept. Dacă integrăm o infrastructură pentru SAP, vom avea aplicații de management pentru fiecare componentă din acel produs. O aplicație de management pentru servere, alta pentru storage, alta pentru networking, sistemul de operare va avea alte tool-uri de administrare, partea de SAP va avea din nou propriile tool-uri de administrare. Fujitsu a dezvoltat o soluție care se numește FlexFrame, este pe piață de mulți ani de zile și este lider în domeniul acesta, prin care integrează toate aceste componente sub un singur management cu conector pentru fiecare aplicație SAP în parte, cu conector pentru sistemele de operare și plugin-uri pentru tool-urile de administrare hardware. Vă rog să trageți concluziile, mulțumesc. Da. În concluzie, aș vrea să spun că unul dintre cei mai mari clienți ai lui Fujitsu este Lufthansa și ascultând astăzi ce spuneau mai devreme despre externalizarea acestui cluster, mi-am dat seama că, până la urmă, externalizarea nu este, să spunem așa, o țintă pentru toate companiile. Unele companii poate vor să activeze numai pe un anumit segment de piață, pe un anumit domeniu, să spunem, sectorul public sau telecom sau banking. Însă, ce vreau eu să scot în evidență este faptul că Fujitsu dispune de o platformă de produse care se poate adresa fiecărui segment de industrie. Și dacă o companie ca Lufthansa, care este poate cea mai mare companie din Europa, folosește platforme Fujitsu, înseamnă că este potrivită pentru orice tip de companie din orice industrie din piața noastră. Mulțumesc mult!